de pe vremea când hainele nu erau obligatorii, omenirea a avut un cult pentru bijuterii, cei drept destul de rudimentare la momentul respectiv. Odată cu trecerea timpului și bijuteriile au evoluat, iar în ziua de azi orice este permis, după cum am observat în cadrul expoziției Extins, bijuterie și accesoriu contemporan. Acolo am descoperit că până și fotografiile sau dopurile de șampanie pot deveni bijuterii, iar originalitatea vă costă între 35 și 2500 de lei noi. În această expoziție care se numește Extins, bijuterie și accesoriu contemporan, pot fi văzute bijuterii de autor și accesorii, toate reprezentând unicate sau serii foarte mici. Cum ți-a venit ideea? Mi-a venit ideea... Pentru că tu în mod normal nu te ocupi cu bijuteriile, din câte știu eu. Da, dar cumva ideea acestei expoziții în acest spațiu, care este o galerie de artă contemporană, este poate tocmai accentuarea faptului că zona artei fluctuează foarte mult, adică nu mai este o graniță foarte puternică între arta ca și pictură, sculptură sau bijuterie, make-up, modă sau design vestimentar. Cât a durat această expoziție? Această expoziție a durat o lună și jumătate, iar o anumită parte din ea poate fi în continuare vizualizată timp de jumătate de an. Ce fel de feedback ai avut? Feedback-ul a fost unul extrem de pozitiv, toată lumea a fost bucuroasă că acest lucru s-a întâmplat și consider că e de mers mai departe. Cum ai ales designerii care au expus? Selecția a fost făcută plecând de la ideea că niciun designer nu trebuia să semene cu altul, adică piesele produse de ei trebuia să fie diferite. Pe unii dintre ei am cunoscut, iar pe unii am descoperit în timp ce căutam oameni pentru acest proiect. Care a fost scopul, de fapt, al acestei expoziții? Scopul este promovarea bijuteriei de autor, pentru că deocamdată pe scena noastră artistică sau autohtonă sunt foarte puțini designeri de bijuterii de autor. Deci nu mă refer la bijuteriile prețioase cu metale scumpe sau pietre foarte scumpe. Care româncele oricum se despart destul de greu pentru a încerca, nu știu, ceva inedit sau cât se poate de original, din câte observ eu. Care în general vor să precizeze un statut social foarte bine evidențiat. Bijuteriile de autor sunt într-o zonă mult mai liberă, ele în general transmit concepte, se folosesc materiale alternative, cum ar fi stiplexul, hârtia, lemnul. Am văzut și brichete și nu mai știu ce am văzut. Un top de șampanie foarte interesant, dar culmea chiar sunt purtabile. Sunt foarte purtabile și sunt extrem de haioase și de fresh. De original. Exact, foarte originale și e genul de bijuterie pe care o porți și cu care atrage atenția. Ar mai trebui să precizăm că aici lumea nu vine ca la muzeu, am înțeles că a fost o expoziție cu vânzare. Da, este o galerie de artă privată care se numește Anait Art Gallery și care, având acest sistem privat, tot ceea ce intră în această galerie este de vânzare, categoric. Ați făcut bani mulți? Cred că fiecare a fost bucuros să vândă ceva și cred că e mai important poate acest prim pas făcut cu această expoziție decât poate un mare succes financiar. Carla Sabo și-a intitulat colecția Folkatech și ne-a demonstrat că extraterestrii și motivele tradiționale românești pot fi îmbinate armonios când vine vorba de accesorii. Ce am făcut eu nu are legătură cu comunitatea europeană, a fost pur și simplu un concept pe care l-am gândit de mai de mult și mi s-a părut interesant de speculat ideea simbolului grafic, de fapt tehnicii de ilustrare a iconografiei, pentru că vorbim de iconografia românească, țărănească, cum sunt simbolurile cu trandafirul moldovenesc, cu făcuța asta, astea sunt de pe niște ștergare. Deci chiar le-am recunoscut foarte ușor și mi s-a părut ciudat. Simboluri pur și simplu pe care, mă rog, am și ales eu să fie mai
recognoscibile, dar ideea de bază stă în primul rând în tratarea grafică, adică grafica de computer folosește aceeași tehnică, să zic, a punctului, așa cum folosește și cum se folosesc în ștergare, în covoare și așa mai departe. Paradoxal. Nu neapărat, eu pur și simplu e natural, doar că ceea ce am făcut am speculat, să zic, un pic treaba asta și m-am legat de conceptul respectiv ca să ajung la niște obiecte care să devină haioase. Mie mi s-a părut foarte ciudat pentru că am văzut prima dată aceste simboluri când eram foarte mică undeva la țară și acum le-am recunoscut imediat, dar în același timp nu mi se par moderne și foarte purtate. Păi da, pe mine n-aș putea să spun exact ce m-a dus cu gândul la treaba asta, știi cum e, că cu timpul la un dat se leagă informațiile între ele, dar cert este că eu lucrând cu plexiglasul și înainte și făcând mai multe obiecte, mi-a convenit foarte mult faptul că el se găsește, că știi că în general designul este legat de tehnologie, n-ai cum să inventezi altceva decât există, materialele vin în aceste culori primare, așa cum și arta populară folosește întotdeauna culori primare. Și, nu știu, pur și simplu s-au legat. Eu am lucrat și cu Space Invaders, care mi s-a părut iarăși un simbol modern. Practic este între primele desene pe computer care au apărut. Știi că pe ea nu i-am recunoscut. Păi, dar ai recunoscut covorul oltenesc sau un stil oltenesc. Da, că este... dar nu m-am gândit că sunt Space Invaders, nu. Asta e șmecheria, că de fapt este o translare între tradiția românească cu o tehnologie veche, dar cu o iconografie modernă și o iconografie veche pentru o tradiție modernă, adică într-o tehnologie modernă. Mihaela Zvâncă și-a deschis caseta cu amintiri și ne-a arătat că valoarea unei bijuterii nu constă neapărat în materialul din care este realizată, ci în starea pe care ne-o transmite. De ce caseta cu amintiri? Am ales să fac o lucrare care să aducă cu o casetă cu amintiri pentru că sunt într-o pasă nostalgică. Sunt o mulțime de obiecte care fiecare poartă câte o poveste. Ei, dacă căutăm prin sertare sau prin pod, găsim acolo cu siguranță un album cu fotografii vechi de la bunici, de la părinți când erau tineri și întotdeauna asta spun povești. Noi ne uităm și ne transpunem deja în tinerețea lor și în altă dimensiune, în alt timp, da? Și atunci am folosit, m-au inspirat foarte mult imaginile din ziare și din reviste și am folosit poveștile astea, le-am scos din context, le-am pus în bijuteriile mele și pentru capacul casetei am folosit o proiecție care e chiar o amintire de-a mea. O poză cu tine. Bine, da, la care țin foarte, foarte mult. Practic, am folosit metalul așa ca o aluzie la bijuteria prețioasă, argint și așa, dar nu e un metal prețios. E un metal de fapt e fier. Și discul pe care sunt așezat e tot din fier. Și combinația de hârtie cu metal mie mi se pare foarte inspirată deocamdată. Și o să mai fac câteva serii, așa, colaj de hârtie pe metal. ce fel de poze ai folosit? De unde le-ai luat? Fotografiile le-am cules direct din reviste și din ziare. Nu le-am făcut eu doar am intervenit și le-am mai degradat, unde a fost nevoie, le-am mai deteriorat și le-am izolat după aceea ca să reziste în timp. Mă bucur că Dan m-a invitat la expoziția asta, chiar m-am simțit flatată. E prima dată când arăt ceva, când arăt în România ce lucrez. Am mai expus în Paris expun frecvent și acolo și vând. Și mă simt foarte bine acum că mă văd așa printre alți designeri de vârsta mea, români. Shut up. Shut up.